Liceul presupun ai terminat, bineînțeles că nu. Totul s-a schimbat când a plecat taică tu. Ai ieșit din cartier fără un ban în buzunar. Ai cunoscut pe toată lumea cu talentul tău penal. Numai zile bune, nopți întregi. Ai multe cunoștințe degeaba acasă, nu mai mergi, ești acceptat peste tot. Cu toate că nu prezinți nimic concret. Știi acum pe toți de la A la Z. A trecut un an, au trecut 2 ani. Maică ta îți spune zi de zi că n-are bani. Într-o zi te-ai apucat de muncă, nu mai e la fel. Acum acțiunea se petrece doar la tine în cartier. Plictisit, obosit și tot ce minte-ți vine. Sunt tovarășii tăi care te așteaptă pe tine. Ai plecat de la muncă și ești iar cu băieții. Cine se gândea că o să ajungi la injecții vineri seară? Uite că apare cineva care cu tava urma să schimbe viața ta, că a fost așa cum credeai că e sau nu. Mi-ai zis mereu cum e, dar ai știu numai tu. Știu că viața merge înainte, așa trebuie să fie. Știu că toată lumea spune, de ce oare tocmai mie? Încerc să nu arăt mereu cât de mult mă doare și aștept la fel ca toți să apară raza de soare. Știu că viața merge înainte, așa trebuie să fie. Știu că toată lumea spune, de ce oare tocmai mie? Încerc să nu arăt mereu cât de mult mă doare și aștept la fel ca toți să apară raza de soare. Marfa, adică bomba pentru ea. Faci furi ca să o cumperi și n-ai cum să nu te bagi. Figurezi deja pe listă ca infractor, eventual informator. Circa din cartier, casa tuturor. Te gândești că ai ajuns să furi din casă de la cel mai bun tovar și totuși nu îți pasă. Datoriile tale nu mai contează. Viața ta, ai început să plângi și să vorbești de cum era. În spital de-abia ți-ai dat seama cât e de aproape. Când din 70 de kg aveai 40 jumate. Acum stau eu și mă gândesc la câte clipe am trăit. Era tovarășul meu, el a murit. Știu că viața merge înainte, așa trebuie